Băiatule, haide, haide. Ce se face? Nu știu ce să-i aranjăm. Ce să-i aranjăm? Ei! Ce să-i aranjăm? Vai, dragă, zic că l-am pieptănat, i-am făcut și cărare, l-am periat. Nu vrea cărare. Nu vrea cărare? Vrea, dragă, să-i dăm cu gel? Îi dăm cu gel, măi, mamă. Îi dăm cu gel ca să stea... Păi țepi. Facem țepi. Gata, dragă, așa e bine? Gata. Ia uite-l ce revoluționar e. Ce bă, dai, bă! Cine tot încearcă să te strige acolo și tu nu răspunzi nimic?